Așa. Bună seara. Știu că e dimineața, dar bună seara. Că nu e dimineața. Așa. De câte ori am zis așa? Doamne, așa-ul tău. Se joacă cu Rafa, ce-i crezi? Eu l-am dat și pe Rafa. El găgărâbă. Ce? Sunt doar eu. Doamne. Ce Doamne se joacă, ferească. Că acum toți oamenii ies. Cal de bonus. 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 Nivelul 8. Cum mănânci o pasta? La sănătate. What is this? A baby? How do we manage? See, it's easy. Now, time for a bath. They sure don't stay little. Look at him, all grown up and professional. Experience the journey from baby to adult in my Talking Tom 2. Tom 2. Mă, frate, lasă-mă! Yeah. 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 Așa. Ți-am zis un film. Unde? Eu nici nu am citit. You know about rolling down in the deep. When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put the on motion, yeah. I feel like an astronaut. Accept acest polițist, este gândul tău. Ce? Cred că știu. Du-te! Pisica vrea niște pește și apoi ce faci? Pisica vrea niște pește. Ia ceva cu ce gheamă de blat? Nu. Mamă. Puiț. Ce? Mike. Complet level. Bă, chiar e tare jocul. Draw block game editor. Când nu știți să citiți la școală, ziceți mai ce game editor. Nici regi nu sunt mari sfârșite decât pisici. Apasă pe 3 nepoți. Bă, ce 3?
vede că noi, oamenii, ne împulțim repede. Înmulțim. Găsește extraterestru. Extraterestru. Bă. Se descarcă. Ce secrete ascunde ursulețul? Z. Cum? Bă. Ce bă porcărie asta? You know about rolling down in the deep. When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put the on motion, yeah. I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know Cam about atâta rolling down in video the de deep. azi. Știu că m-am enervat. Și pa, pa. O să editez puțin videoul și pa.